De salutare la toți! Asta o să vă arăt o convorbire de-a mea și totuși ăsta e primul meu episod. Deci hai să începem. Prima dată eu am scris un emoji. După a scris ea: bună, sunt Evelin. Adică sunt Evelin, am scris eu. Și a zis știu. Și eu am zis oh my god. Și a zis ce e? Eu am zis nimic, hai pa. Și a zis la fel pa. Și am zis da, o. Și a zis ce faci? Poți să-mi scrii numele tău în Roblox? Și eu i-am scris, da? Și am zis prin vocale. Și am zis nu prin vocale, prin mesaj. Și am zis ok. Numele meu ăsta, pot să-i dau și eu. Eveline, Piso și 7 de M. Ăsta e numărul meu de telefon. O să fac și o poză ca să n-am. Am făcut și o poză. Și am mai vorbit mai prin vocale. Așa. Și după a zis pa. Și după a scris niște emoji. Și după aia am mai zis sunt plecată. Și am zis vorbim. Adică am pe VB pe scurtat. Și am zis ok. Și am zis VB. Și să mă întreba, i-am zis mai de mult. Și a zis imediat te sun eu. Și am zis ok. Deci cam atât cu această convorbire. Puneți like și multe comentarii. Bye bye!